Descoperirea Americii este un eveniment în urma căruia locuitorii din lumea veche au descoperit America sau lumea nouă. Atunci când Cristofor Columb, la 12 octombrie 1492, atingea pentru prima dată târmurile lumii noi, mai precis târmul de est a ceea ce astăzi este Bahamas, a fost convins că a descoperit drumul către India, ruta atât de răvnită de către curțile regale europene ale vremii. De fapt, Columb a murit cu convingerea că a fost primul european ce a costat în estul Asiei și care a deschis calea către miticul tărâm al Mirodeniilor. Nici măcar calea pentru voiaje întreprinse între 1492 și 1502, voiaje în care genovezul descoperea o mare parte a Americii Centrale și a insulelor din estul celor două Americi, nu fuseseră suficiente pentru a-i schimba părerea. O crudă ironie a sorții, la doar un an după moartea sa, în 1507, cartografii germani Wald Simmüller și Matthias Ringman numeau continentul nou descoperit America. Numele care avea să invige timpul nu era altceva decât un egoliu adus unui alt italian, florentinul Amerigo Vespucci, cel al cărui merit a fost de a demonstra că lumea lui Columb este mult mai mare decât crezuse acesta și că, de fapt, genovezul descoperise nu unul, ci două continente complet necunoscute până în acel moment. Istoria a făcut însă dreptate, cel puțin în cazul celor doi, acordându-i lui Cristofor Columb paternitatea identificării celor două continente americane. Oficial, Cristobal Colon, așa cum sună numele hispanidat al italianului, este descoperitorul Americilor, o realizare care, deși este acceptată ca atare, este considerată o gravă eroare a istoricilor.